Salutare! Acum încep un episod, adică o nouă serie Five Nights at Freddy's. Pe nume Five Nights at Freddy's 3. Hai să începem, ca să demo. Fazbear Frights. Horror Attraction. Horror. Și alături de mine e... Hai! Ora 12, noaptea 1. Cum va fi? Frumos. Sună. Ventilator. Lasă-ne răspund. Hey, glad you came back for another night. Iar ventilatorul. Mă rog. Interesting this time. We found some curious relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So let me just update you real quick, then you can get to work. Sprinky. The attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. When the place opens, Știu că a luat foc. at the opposite end of the building and work their way toward you. Then Nu mă pot past you abține. and out the exit. Nu mă pot abține. Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as... Poate să tacă asta cu Horror Attraction, că am înțeles. So not only will you be monitoring the Bă, eu l-am chemat cameras aici. that pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out of the corner, but you'll also be a part of Unde the ești, show. mă? It'll make it feel really authentic, I think. Nu, peace. Now let me tell you Spinker. about what's new. We found another Bălai. set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Unde-i Foxy? Then again, Unde-i it capul might lui be another Fox? crappy Mi-a zis ceva de cosplay. capul lui Fox. And we found Ah, a uite. desk fan, very old school, metal though. So watch the fingers. Freddy e aici lângă noi. Right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky Dar props. iese numai I scheletul. honestly thought we'd have more by now. If we don't have something really cool Undeva mai for iese next și... week, so we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo. But, you know, like I said, Doaleu. we're trying to track down a good lead right now. Ora 3. Ora Some guy 3. who helped design one of the buildings Când said apare it was like an Friday. extra room that Le-ai got văzut? boarded up or something like that. So we're going to take a peek and see what we aici. can find. For now, just get comfortable with Iepurașul. the new Uite-l. setup. Le-ai văzut? You can check the security Uite. cameras over to your right. When you click that blue button, you can toggle between the hall cams and the vent cams. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel. You know, use this to reboot any systems that may go offline. In trying to make the place feel vintage, we may Yes, have yes. overdone it a bit. Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's a real risk. The most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man. And if you let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night. Nici nu știi să joace el. Bă, da, dar nu mi-a când am câștigat un nivel. Mi-a câștigat el matatul. Uite-l pe Bonnie. Da. Ți-o rupi Cica, uite, Cica e pe acolo. Unde? De pe marionetă. De ce a plecat omul ăla de lângă noi? Ai, ora 5, câștigăm. Da, am câștigat. Ieși! Da, așa mi-a părut și mie când ne-a câștigat el la Freddy Party. Cu 6 fix. Stai, la minigame-ul ăsta știu eu. Nu. O să-mi iau corpul. Și... Freddy Party. Ieșiți de aici, Nino. Nu am dat Freddy Party. Tu crezi că trebuie să mergem aici? Nu, nu ieșim. Freddy 4 joacă. Bine, Nu, Freddy 3 jucăm noi aici. Și eu îl joc. bine, lăsați-ne. Da, Edu. Da, Freddy 3. Ia vezi. Toate. Trebuia să iei tortul, nu? Vreau tort, vreau tort. Da, da, Freddy 3 joacă. Ai vandalizat. Hai altundeva. Unde? Să las. Răspunde o dată. Uite! Hey man, okay, I have awesome news for you. First of all, we found some vintage Uite. audio
training Da. cassettes. Dude, these are like prehistoric. Nu, trece aici. These were like De training aici. tapes for like Uite, other îi văd mâna. employees or something Da, like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attractions. Dude, that makes us feel legit, man. Cine vezi, But I have an even better surprise for you. You're not gonna believe this. We found one. Hello? A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay. I'll Trebuie leave să nu this lăsăm on să this intre great în... audio that I found. Talk to you later, man. Hello? Ah, de pe acum încep să Welcome to your new career as a performer / entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. Bă, dați This picioarele. tape will Dar provide unde you vrei să with te mai much-needed duci? information Unde s-a on dus? how to handle / climb into / climb out of Eroare mascot video. costumes. Right now we have two specially designed Și la Nino Păreau. animatronics. Bă, te lasă nu odată în pace. Pay close attention while learning how to operate these suits as accidents / injuries / death / irreparable and grotesque maiming can occur. First, we will discuss how to operate the Vine. mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics Ventilation. are set to turn and walk towards sound cues. This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment / crowd-pleasing value. To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside. Unde-i? Please make sure Wow! What the fuck? Ah! Taci din gură, Mengel! Băi, ce îți face? Nu mă așteptam la asta. Normal ea apare la noaptea 3-a. Nu suntem de bea la noaptea. Bă! Era un șofer. Shit. Bă! De bebeluș. Dar tot de casă. Băi, dar treceți frate pe dincolo. Haide. V-am dibat și de la Haide, but. Oile. Ia sărit! Măi, da, bă, da. Game over. Tare a fost. E tare jocul. Bine, acum mai încerc ceva. Parcă mai nu jucăm jocul, să mai înainte. Bine, acum trebuie să termin episodul, dar vreau să vă arăt ceva. Adică să-mi arăți ceva. Uite. Aici. Am dat pe un poster și mi-a apărut asta. În niciun caz să nu ieși. Trebuie să mai investigăm. Că mai ne trebuie un Bă, balon. am scăpat pe jos. Nu mai merge. Sau poate? Cristi, am scăpat, Cristi. Bă, am scăpat pe jos și am dat așa. Vrei tu? Eu. Uite ca noi. Uite, e trist. Plângea. Îmi dai și nouă. Nu, trebuia să luăm... Da. Trebuie să avem grijă. Acum trebuie să fim foarte rapizi. Spin trebuie foarte aproape. Noi suntem la noaptea prima. Voi nu știți la ce noapte. Noi suntem la noaptea a doua. Da, că noi suntem la noaptea prima, noi suntem la noaptea a doua, dar n-au cum să treacă așa repede. Hai. Hai. Unde-i? Acela suntem la Voi la ce noapte sunteți? Noaptea a doua.
aude copilul și vrea să vină. Eroare video! Eroare video! Cea mai grea noapte. De ce l-a sărit atunci? Pur din nicăieri. Da. Reușit chestia asta. A plecat și nu l-a supravegheat. Springhi. Ce aici? Nu găsesc pe aici, cred că e Neris. Îl chem. Ventilation. E în ventilație, mă! Da? E... Unde? Să văd, să văd. Audio. Băi! La ei sunt mai răsire. Bă, de ce nu merge să o închid? Bă, ia. Eu eram Cristi! Eu am urechile așa. Ieșiți de aici. Tu ai Băi, lăsați-ne mă să nu jucăm. Gata, am terminat acest episod. Cristi! Mai facem un episod data viitoare, pe data viitoare. Ce-am ocupat pe data viitoare? Și